Dezansamblare, reparare partea încărcare, Samsung SMT580, Tab A, 10.1, 2016. Cu un clips de plastic. Din partea de jos începem. Băgăm ușor. Am uitat să verific de card. Dacă are card înăuntru, îl vom rupe. Nu are card. Bun. Și mergem mai departe. Acum pe partea asta altă. Și iarăși de pe partea asta altă. Bun. Și acum ridicăm ușor. Ia să vedem, s-a declipsat totul. Nu, mai ține undeva în partea de sus. Acum cred că e declipsată toată. Bun. Am verificat puțin placa la microscop și se pare că la acest condensator avem o lipitură rece. În momentul de față nu pot să îi fac poză prin microscop, dar mă voi echipa și cu un microscop digital încât să pot să arăt și niște poze. Bun, având în vedere că este o lipitură rece, îi refacem acea lipitură și sperăm că aia să fie problema. Facem lipitura, facem proba. Să vedem mai aproape dacă se vede la acest condensator. Bun, punem puțin flux pentru a face o cositorire bună. Cu totul că doar un capăt se vede lipitură rece, la un singur capăt, o să le cositoresc, o să cositoresc ambele capete.
Ok. Acum să curățăm zona. Curățăm cu un bețișor și cu cu izopropanol curățăm de flux. Cu un bețișor de ureche. Ok. S-a și uscat. Să punem asta înapoi pe conectorul de la acumulator. Și să facem proba. Să vedem dacă acea a fost problema. Să vedem. Pun capacul ca să nu atingă camera pe masă. Va trebui să lăsăm puțin, câteva minute. Acumulatorul este descărcat de tot și, după cum se vede, a început să încarce. O lăsăm la încărcat până pune cel puțin 2-3%. Să fim convinși că nu este doar o încărcare virtuală, o încărcare fictivă. Pe tester ne arată că are consumul de 1,4 amperi. În principiu ar trebui să încarce, numai o lăsăm să fim convinși. Se pare că are nevoie de mai mult timp. Posibil ca acumulatorul să fie foarte descărcat, având în vedere că am înțeles că are cel puțin 2 săptămâni de când nu mai a fost încărcat. Pun pe pauză și revin după ce ne arată câteva procente. Bun, se pare că tableta noastră a început să încarce. Înseamnă că putem să o ansamblăm înapoi. Asta a fost una dintre problemele de încărcare la Samsung T580. Asta în caz de portul de încărcare este bun.
Dacă portul de încărcare nu este bun, trebuie înlocuit acel port. Dar prima dată măsurăm, verificăm și după care reparăm.